Bun venit la Generation Talks, un podcast pe teme de dezvoltare durabilă, realizat în cadrul proiectului Generation, proiect susținut de către Departamentul pentru Dezvoltare Durabilă. Suntem Cosmin și Ciprian, gazdele ediției, care o are drept invitată pe Veronica Ștefan. Bun venit, Veronica! Bine v-am găsit, mă bucur să fiu aici. Veronica este o persoană cu state vechi în activități în domeniul tineretului și fondator al Digital Citizens România. Sună interesant și provocator în acest Digital Citizens. Te invităm să spui tu mai multe așa despre cartea ta de vizită. Mulțumesc, Cosmin. Da, vin din sectorul de tineret, unde am avut 15 ani de activitate și treptat, cumva, cred că a venit natural legătura aceasta cu transformarea digitală. Așa ne-am și cunoscut de altfel pe vremea când erai activ în sectorul de tineret. Exact. Bine, la vremea aceea era puțin natural pentru că eram și eu foarte tânără și tinerii cu care lucram foloseau foarte mult tehnologia. De altfel, trendul rămâne în continuare. Cei mai tineri întotdeauna vor folosi cel mai mult tehnologia. Am creat Digital Citizens cu acest scop de a aduna cetățenii mai aproape și a-i coagula în raport cu ceilalți actori care creează lumea tehnologiei, că sunt companii sau că sunt instituțiile publice, și cumva am vrut să fim acest mediator. Bineînțeles, am avut întotdeauna două componente. Digital Citizens este un think tank. Avem un rol educativ și anume acela de a vorbi, a dialoga și a forma tineri, dar și alți actori, precum profesori sau alți specialiști care lucrează cu tinerii, dar și acela de a facilita politicile publice sau a încuraja actorii români, mai ales, de a se conecta la agenda europeană. Cel puțin când noi am început Digital Citizens, asta era deja prin 2015, am început ca un proiect, de altfel, dar am început tocmai pentru că deja foarte multe politici europene începeau să spună totul digital, totul trebuie să fie digital. Și atunci era momentul în care am zis, ok, România trebuie să fie acolo și nu doar de România în ansamblu, ci cetățenii. Cei mai mici actori să fie direct implicați în tot ce se va decide, pentru că deja utilizam tehnologia, atunci de ce să nu fim acolo când ea se șlefuiește teoretic pe baza nevoilor noastre. Când vorbim despre digitalizare și tineret, vorbim evident despre utilizarea tehnicii de calcul, a calculatoarelor și a celorlalte instrumente în viața noastră de zi cu zi și a dezvolta astfel instrumente pentru a ne face viața mai bună și mai frumoasă. Vorbim despre politicile europene care vin încet ca un val, ca un tsunami și spre România, la capătul imperiului, ca să spun așa, dar în același timp avem nevoie și de o mișcare puternică în România, de jos, de la firul ierbii, către instituțiile publice, către companii, către Europa. Și sunt convins că aveți foarte multe acțiuni. Dar în același timp, chiar la început de emisiune, aș vrea să adresez o întrebare care mă macină foarte mult. Ce pot face tinerii din comunități care se lovesc de o birocrație pe hârtie a instituțiilor publice, în special a instituțiilor publice locale? Ce ar putea face tinerii ca primăriile să digitalizeze acțiunile puțin mai repede, mai eficient, mai bine, mai pentru anii 2021? Da, este întotdeauna o provocare atunci când vorbim de digitalizare, și anume digitalizarea serviciilor publice, locale, centrale, cele locale mai ales pentru că acolo sunt nevoile noastre imediate. Tinerii, în primul rând, pot face mai multe lucruri pentru că au deja acces la instrumente. De altfel, tinerii și în România și în Europa sunt cei mai numeroși utilizatori de tehnologie. Eu cred că este important uneori să faci o distinție pentru ce folosești tehnologia și undeva aici cred că va trebui să ne orientăm cum folosim cu un scop mai bun tehnologia decât de a sta pe Facebook, a ne verifica e-mail-urile și a ne uita la un video, partea de entertainment, unde noi excelăm.
toate celelalte mai greu, ceea ce înseamnă că trebuie să lucrăm în primul rând la a ne crea propriile platforme. Până să convingem o instituție publică, care este un deziderat pe termen lung, dar care implică voință politică și viziune din partea celor care lucrează la nivel local sau central, noi sine putem să creăm aceste platforme. Aceste platforme pot fi de la utilizarea unui grup de Facebook pentru a te organiza și a te mobiliza, adică dincolo de asta și a share-ui orice alte glume simpatice cu pisici și alt meme pe orice altă temă vreți voi, putem folosi cel puțin acea platformă care este gratuită pentru a ne auto-organiza. Dar altfel întotdeauna trebuie început acest dialog cu autoritatea locală, care, din păcate, trebuie să spun, de multe ori trebuie educată în acest sens. Adică, dincolo de o mișcare civică pe care am face în orice alt context, de data aceasta trebuie să mergem să explicăm cât de ușor este și, de fapt, cât de multe beneficii aduce o platformă prin care servicii pot interacționa cu primăria, care nu necesită sisteme foarte sofisticate și nici măcar costuri foarte mari. Bineînțeles că acest lucru trebuie făcut, în primul rând, prin puterea exemplului. Deci eu cred că tinerii, dincolo și înainte de un orice alt pas, este de a-și crea aceste platforme, de a arăta cât de ușor pot să-și colecteze opiniile într-un loc, pot să aibă aceste sisteme de vot. Deja sunt primării, de exemplu, dacă să ne uităm și la partea pozitivă a orașelor unde lucrurile se mișcă mai bine, bugetarea participativă, unde există o platformă online în care, pe de-o parte, cetățenii au ocazia să-și înscrie proiectele de schimbarea orașului, de a crea un teatru, un centru comunitar, de crearea unui loc de joacă, nu știu, un loc de distracții pentru tineri, de ce nu, la modul de a le vota, de a încuraja primăria să aloce un buget, adică de a fi și transparent. Transparența în sine este și o provocare în România, pentru că instituțiile poate nu au neapărat această practică, dar implicit digitalizarea asta aduce, adică vrem, nu vrem, forțează transparența și nu este neapărat un lucru rău. Chiar vreau să aduc vorba despre exemple de digitalizare în administrația locală și în relația cu cetățenii. Îți mulțumesc că ai adus vorba despre bugetarea participativă, care este una dintre formele de democrație participativă care este cel mai la îndemâna administrațiilor locale. Dar, pe de altă parte, da, am stabilit deja în discuție că poate nu sunt reprezentanții administrațiilor locale nu sunt pregătiți pentru acest pas de a utiliza instrumente digitale, dar sunt tinerii oare pregătiți să fie cetățeni activi în comunitate? Spun asta din perspectiva, sau întreb asta din perspectiva activistului civic care încearcă de 20 și ceva de ani să urnească tinerii și, în general, cetățenii dintr-o inerție care are multe cauze. Nu intrăm acum neapărat în această discuție, dar am remarcat că apropierea sau interacțiunea cu administrația locală se lovește dincolo de prezența sau absența instrumentelor digitale, se lovește de, hai să zicem, o inerție dusă înspre undeva înspre antipatie mai degrabă față de tot ce înseamnă administrație locală. Și atunci, cum putem să îi facem pe tineri să-și schimbe această atitudine? Participarea civică este o provocare care probabil va rămâne pe masa noastră mulți ani de aici înainte, pentru că a existat și preexistă tehnologii. Doar că tinerii se află în mediul online foarte mult. Da, pornim de la ce spuneam mai devreme. Și de altfel, dacă ne uităm la toate rundele de alegeri, vedem că deja toată lumea a înțeles puterea tehnologiei în a mobiliza și inclusiv a scoate oamenii în stradă, la vot, adică și în scopuri active, direct, nu doar în asta pasiv, ceea ce înseamnă că unde lipsesc actori este inclusiv prin prezența lor continuă pe aceste platforme, când nu sunt momentele strategice. Iar eu aici voi spune altceva. Nu cred că ne trebuie doar aceste platforme de tip Facebook, TikTok și Instagram pentru a ne organiza și a avea o interacțiune cu decidentul public. Eu, din contră, eu susțin crearea altor platforme care asigură un cadru neutru, bineînțeles, dar și mai organizat și structurat de a aduna aceste opinii. Adică nu este doar o vale a plângerilor unde fiecare spune ce vrea când vrea, ci și într-un mod structurat și ideal care ar putea duce către ceva. Acum, întorcându-ne la această parte de motivație a tinerilor.
este greu de spus și este greu de văzut exact cum se vor schimba lucrurile, dar atâta timp cât ai telefonul în mână și ai acces la tehnologie, este o putere imensă, de fapt, pe care o ai. Trebuie să schimbăm foarte mult direcția și trebuie să acceptăm că tehnologia este o putere doar dacă o folosești. Dacă o vei păstra doar în zona de entertainment și utilitarism pur, adică nici măcar în zona de acces a alte servicii din zona privată, inclusiv, da, de la cumpărăturile banale la plata oricărei facturi pe care o ai, nu o să depășim acest moment. Tehnologia este un moment de a crea ceva. De aceea spuneam mai devreme, trebuie să creăm noi propriile platforme pe care le dorim. Noi le putem da instituțiilor publice, ei le pot crește mai departe. Știu, întotdeauna zicem, dar de ce să facem noi? Dar de ce ei au mai multe resurse? Nu, întotdeauna aceasta este prima pornire pe care am avea, dar nu este acest lucru și ne-am uitat și m-am uitat, mai ales când începusem bazele Digital Citizens la Statele Unite, inclusiv la Franța, prin Europa, UK, unde aceste mișcări vin cu 3 oameni, cu 5 oameni care au o idee. Nu trebuie să fie super tech genius în spate ca să reușească, dar de obicei acești oameni reușesc, pentru că în jurul tău se coagulează. Iarăși, în zona tehnologiei și digitalizarea serviciilor publice, coalițiile sunt foarte importante. Nu mai merge doar ideea că noi 3 schimbăm lumea, ci că în jurul nostru se adună oameni. Noi putem să mergem și către companii. Companiile în România, de exemplu, au o viziune destul de ambițioasă pe ce înseamnă transformarea digitală în sectorul public, ceea ce este foarte important și este de dorit, de ținut aproape de noi. Pentru că primăria are întotdeauna un interes economic, nu? Adică să vină bani la bugetul de stat ca să pot face acele proiecte pentru comunitate. Deci cumva și noi ar trebui să gândim strategic. Chiar dacă suntem tineri, da, cu atât mai mult dacă venim din organizații de tineri sau alte organizații neguvernamentale, putem să identificăm acești actori care au și resurse să ne ajute, care au și expertiză să furnizeze pentru crearea acestor platforme și soluții tehnologice. Aș mai adăuga însă un alt punct aici, partea de educație, sincer, pentru că eu cred că dincolo de a mai tot crea platforme și platforme mici, mari și alte soluții, ar trebui să ne uităm să conștientizăm că educația digitală este încă o problemă majoră. Eu cred însă că, da, avem nevoie să educăm și pe tineri pe această folosire cu scop a tehnologiei, dar avem nevoie și noi ca tineri să lucrăm cu alte grupe de vârstă. Este ok să facem acest lucru, acest sprijin intergenerațional, dacă nu se întâmplă puțin mai repede, o să ratăm momentul. De ce? În digitalizare, pentru a transforma această temă ca o prioritate națională, trebuie să avem cam toate grupele de vârstă afectate și interesate. Nu mai ajunge doar că noi, ca tânări, suntem utilizatori preferat pentru tehnologie, ci toată lumea trebuie să aibă aceeași nevoie. O primărie, o instituție publică nu se poate uita la 25% din populație, mai mult sau mai puțin că sunt tinerii, ci toate celelalte categorii. Ori seniorii sunt atât de pierduți în lumea tehnologiei și nu trebuie să zic de seniorii astăzi. Pot să mă uit la oamenii de 45 de ani. Pot să mă uit chiar la prieteni de-ai mei la 40 fix, care au copii foarte tineri și sunt total depășiți de ce se întâmplă în tehnologie, în afară de a folosi un WhatsApp, cel mult un e-mail și în cel mai bun caz de a mai plăti o factură, altceva nu vor face, iar ei vor fi depășiți în a vedea ce face tânărul de lângă el cu acel telefon. Deci eu cred că undeva și acesta este un rol al nostru, al tinerilor, care ne va deservi nouă propriul interes la final. De exemplu, și îți dau dreptate în ce spuneai, dar încercăm totuși să găsim o propunere, un trend. Tatăl meu, când era el mic, în sat, la el era un gramofon. Era un singur gramofon, pe o rază mare de câteva sate. Astăzi lucrează pe calculator. Trecând prin televizor, prin radio, televizor, video, HC, cum erau și... Da, și a ajuns la o tabletă inteligentă cu care face foarte multe lucruri. Poate nu atât de multe cât și-ar fi dorit el. Dar tot în acest răstim de 70-80 de ani, dezvoltarea tehnologică este fantastică și cred că trendul este o dezvoltare accelerată în următorii 10-20 de ani. Ce înseamnă pentru tânăr această dezvoltare masivă? Nu vorbim doar despre 47 de ani ai mei, care, e adevărat, am început să-mi prind un pic urechile în
inteligență artificială, machine learning, realitatea augmentată și lucruri spectaculoase, ele practic încă nedezvoltate din punctul meu de vedere corespunzător în România, dar urmează. La ce trebuie să ne așteptăm? La ce trebuie să așteaptă tinerii? La ce trebuie să se pregătească pentru viitor? La ce trebuie să-și pregătească părinții pentru viitor? La ce trebuie să pregătesc eu pe juniorul meu de clasa 6-a pentru viitor? Și iartă-mă cu o întrebare adiacentă, da? Cât de liber va mai fi tehnologia în viitor? Câteva întrebări interesante aici. Cred că ai început foarte bine, nu? Când ai spus de la gramofon la tehnologia de astăzi, pentru că, de fapt, toată lumea știe, spun o banalitate aici. Tehnologia se schimbă cu viteza luminii. În fiecare zi, în fiecare lună va apărea un alt tip de tehnologie, de la un simplu banal telefon inteligent la un altul mult mai avansat. Să vorbim de computing, quantum computing, deci de o tehnologie care pur și simplu mișcă totul aproape instantaneu, nu se mai încarcă nimic în reluare, ceea ce înseamnă că și industrial lumea se va dezvolta foarte diferit. Pornind această premisă, un prim lucru de care trebuie să fii conștient este că trebuie să fii într-o perpetuă învățare. Nu este un skill sau o competență pe care să o dobândești o dată sau o singură dată într-un an. Trebuie să ai întotdeauna aceste cicluri și deschidere și de a învăța pe cont propriu și de a te forma specializat. Toată lumea vorbește astăzi de meseriile viitorului, dar un lucru comun la meseriile viitorului este că nu există predictibilitate și că, de fapt, cele mai multe competențe sunt în acea zonă de gândire critică, de capacitate creativă, de adaptare și flexibilitate, adică întotdeauna mâine să fii în stare să faci altceva. Chiar dacă ești un foarte bun programator, nici măcar acel lucru nu te va scoate mai bine la finalul zilei, ci din contră și acolo acea competență trebuie upgradată. Orice program folosit acum un an, deja astăzi este perimat. Nu mai zic dacă vorbim de componenta de temeri de securitate cibernetică, acolo lucrurile pur și simplu se întâmplă instantaneu. Și atunci, în această paradigmă, trebuie să gândim tot ce urmează. Tipurile de joburi vor fi diferite. Acum, dacă, pe de altă parte, trăiești în România, parcă această viziune ți se pare liniștiată. Dar totuși, lumea vine peste noi. Adică nu te bloca în acest nu că în România lucrurile merg foarte încet și tehnologia nu este adoptată. Poate nu este adoptată în sectorul public, dar în sectorul privat cerințele se schimbă foarte mult, chiar și pentru un job non-tehnic. Un prim lucru. Pe zona de servicii publice nu pot să dezvolt acum pentru că doar cerul este limita la câte se pot face și încă. Bine, eu văd exemple în lucrul meu la nivel european sau cu alte organizații din afara Europei, chiar unde se lucrează și se văd, dar în țări mai puțin dezvoltate se văd acele beneficii. În Africa văd cum lumea pur și simplu se transformă de la un an la altul, chiar dacă sărăcia este la un nivel mult mai mare față de România. Cred, în schimb, că ai atins bine și punctul de final, cât de liberi suntem. Tehnologia este o lume a oportunităților. Internetul în sine, când a fost creat, o rețea de rețele, asta înseamnă până la urmă internetul. Era o lume a descentralizării, a accesului și libertății până la urmă. Ai acces la orice, de oriunde, oricând. Poți să înveți acces în toate celelalte platforme, nu trebuie să fie create de un român. Ai Academia Khan, unde înveți absolut orice, profesor, copil, tânăr, senior de asemenea. Doar că internetul este din ce în ce mai fragmentat. Și internetul a dezvoltat aceste tehnologii, tu spuneai, de exemplu, de inteligență artificială, mai mult sau mai puțin inteligentă această inteligență artificială, dar care, prin algoritmi, prin tot felul de tehnologii care, la finalul zilei, ne filtrează lumea, ne șlefuiesc sau ne direcționează punctele de vedere, necesită o conștiință mai mare și probabil dacă va fi să vorbim de ce putem face după, este această conștientizare, în primul rând, cum tehnologia ne schimbă pur și simplu modul în care vedem lumea. Da, zona de social media a fost prima care a început să filtreze, în care avem acești mari gatekeeper, toate aceste platforme mari pe care noi le accesăm în mod curent, de la muzică, la entertaining, la comunicare, dar și cele de video streaming de acasă și toate îți influențează alegerile pe care le faci. Deja văd în lume exemple de acest gen de sunt introduse în decizii administrației publice, unde pe baza unei practic prognoze, unui trend setat de un software, se iau decizii cum se alocă ajutorul social, cum se alocă bursa
școlară, cum ai acces, dacă ești primit sau nu, la studii, cum dă o sentință un judecător. Pur și simplu, informațiile despre tine, comparate cu ale altor populații similare, adică altor tineri de vârsta ta, din condiția ta socială, cu veniturile tale, veniturile părinților, practic îi fac pe unii să decide dacă tu meriți sau nu ceva, dacă meriți mai bun sau mai rău. Ori acestea sunt elemente foarte periculoase. Tocmai de aceea am zis, ok, este un lucru că în Facebook ești sau nu conștient că acel algoritm te face să vezi imagini de un anumit fel, să vezi păreri de o anumită natură, mai la stânga, mai la dreapta, mai extremiste sau mai amuzante în funcție de propriile tale interacțiuni. Dar este altceva deja să-ți dai seama că deciziile care te privesc într-un mod atât de critic sunt luate, de altfel, arbitrar de o tehnologie. Inteligența artificială, care nu este atât de inteligentă, de fapt poate fi foarte periculoasă. Ea este bazată pe experiențele celor care o dezvoltă până la urmă, care și ei, ca și noi, suntem oameni, venim cu o serie de experiențe, foarte multe prejudecăți născute, sincer, internalizate, care nu suntem conștienți, și atunci și rezultatul tehnologic este tot un instrument cu prejudecăți. Ori aici înseamnă să înțelegi mult mai mult ce înseamnă tehnologia, să înțelegi puțin mai mult cum funcționează acea tehnologie. E mai mult de a apăsa pe un click, e mai mult de a deschide un cont de e-mail. Iar aici va trebui să discutăm și să vedem cum putem să ne implicăm, care sunt acele principii și care sunt acele zone în care poate nu vrei ca tehnologia să fie atât de implementată. Poate este ok să poți să plătești factura sau impozitul sau să interacționezi cu alesul tău la nivel local, dar poate nu vrei ca o instanță judecătorească să aibă un software de acest gen care să ți afecteze viața. De multe ori în mod negativ, din păcate. Mă gândeam acum, în timp ce vorbeai, la faptul că până acum la joburile la care am aplicat am avut de cele mai multe ori interacțiune în etapa de filtrare, de angajare, de preangajare și angajare, de interviu de angajare. Am avut interacțiune umană cu cineva care selecta, se uita prin CV-uri, se uita în ochii mei să vadă cât de convingător sunt, cât de stăpân pe cunoștințele mele sunt și așa mai departe. Oare înlocuirea acestui intermediar uman, înlocuirea lui cu un algoritm, oare simplifică partea de acces la un loc de muncă sau dimpotrivă îl face mai, nu știu, mai complex și mai neprietenos, să spun așa? Desigur, hai să zicem că nu mai are loc în cazul acesta o posibilă eroare sau manipulare. Acum 15 ani, 20 de ani, adică nu... Nu se mai dau interviuri, asta vrei să spui? Nu știu, nici eu n-am mai fost de mult la un interviu. Da, foarte bună întrebarea, pentru că fix pe linia de exemple pe care le dădem este un domeniu în care se folosește din ce în ce mai mult acest tip de tehnologie, unde, mai ales odată cu pandemia, interviurile n-au mai avut loc față în față. Aici poate nu este un lucru rău că se folosește tehnologia, atât timp cât tehnologia nu decide singură, adică atât timp cât este factorul uman. La finalul zilei este în continuare un specialist de HR care are capacitatea de a discerne, dar care cu ajutorul tehnologiei poate să acumuleze mai multe informații și mai ales puterea tehnologiei este de a compara datele, adică rezultatul tău cu alte rezultate. Nu trebuie să fac eu asta manual sau doar din memoria mea, nu? Adică este o corectitudine mult mai mare a informației. Luarea deciziilor este altceva. Problema apare este că, și pe care o văd eu cea mai mare este că aceste tehnologii sunt folosite în mod ascuns. Adică tu nu știi explicit că ești evaluat și cu ajutorul unui software. Pentru că acele software de fapt de aceea sunt și bias, pentru că oricum tehnologia este în dezvoltare. Ce se întâmplă este că ele adună o serie de emoții până la urmă. Are și acele seturi de date din spate care nu sunt reprezentative pentru toate grupele de vârstă, pentru toate tipurile de oameni. Deci ele sunt work in progress. Este o muncă pilot, dar nu este o muncă finisată. Doar că tu nu știi acest lucru. Și aici este durerea, cu atât mai mult cât aceste instrumente sunt aplicate pe toate ramurile vieții noastre, de aceea de la admiterea la școală, la aplicația la un job,
las mai departe când vine vorba de administrația publică. Pentru că n-ai știut, că n-ai nicio posibilitate, iar acest lucru ar trebui combătut în orice secundă. Dincolo de faptul că noi nu înțelegem cum acești algoritmi funcționează, cum aceste inteligențe artificiale funcționează în spate, noi nu știm că ele sunt folosite. Și acest lucru nu poate fi acceptat într-o societate de acest gen, pentru că este în detrimentul folosirii tehnologiei. Este un om pro-tehnologie și pro-transformare digitală în toate ariile vieții noastre. Și cred că nu a fost niciodată o intenție rea în spatele tehnologiei. Pur și simplu, prin a nu gândi în detaliu consecințele, decât atunci când te lovești de ele, ai generat, e mult spus, dar niște mici monștri, practic. Tehnologia folosită împotriva beneficiarului, omul, de altfel. Deci aici cred că trebuie să lucrăm foarte mult, dincolo de tehnologie, pe drepturi, pentru a-ți înțelege că ai un drept de a fi informat, dar și un drept de a fi evaluat corect, de a avea drepturile tale umane respectate atunci când poate să fie o încălcare a acestora. Inclusiv aceste tehnologii sunt, iarăși, de foarte multă vreme folosite în mediul bancar. Cei mai tineri care au început să-și caute o casă și să-și caute un credit știu foarte puțin cât de mult softurile le analizează datele. Nu e vorba, știți, de o analiză statistică de bază. Da, scorul tău e 20 din 50. Ar însemna prea puțin. Nu, el pur și simplu pune o prognoză. Tu ești sau nu un bun platnic, dar nu pentru istoricul tău, ci pentru că istoricul tău este similar cu al altora, care sunt sau nu relevanți, de fapt, pentru profilul și propriul tău parcurs. Ceea ce este foarte limitativ, acesta ar fi cuvântul. Este foarte limitativ. Noi suntem reduși la niște decizii ultra simpliste într-un moment în care tehnologia nu ar trebui să facă acest lucru. Vorbim despre digitalizare. În acest anul trecut și probabil în următorii 2-3 ani, unul dintre subiectele din zona de digitalizare, unul dintre subiecte puternice sunt criptomonedele. Cum vedem din România viitorul criptomonedelor? Am înțeles că România este și ea participantă la familia criptomonedelor cu câteva, unele mai mult sau mai puțin succes pe piață, dar cum se vede din România această industrie? Că la final pare o industrie, nu pare doar o monedă de schimb. Corect. Cred că destul de important de știu că la acest moment și pe zona de inteligență artificială și pe criptomonede și blockchain mai ales decât criptomonede, sunt în discuție o serie de propuneri legislative la nivel european. Ideal și România ar fi din ce în ce mai prezent, dar cel puțin actorii privați știu sigur că sunt mai investiți. Criptomonedele în sine nu au un pattern științific foarte clar. Noi știm de fapt de Bitcoin, care este o monedă de succes, dar care și în istoria ei, din puține sau multe cât știm fiecare, este ceva speculativ de multe ori și este ușor influențabil din afară. Doar că modul în care este gestionată este puțin mai securizat. Pe zona de criptomonede au fost foarte multe faultări, dacă se poate spune, foarte multe intenții mai puțin oneste, foarte multe propuneri de monezi care au apărut și nu s-au transformat în realitate. Cei care și-au atras banii odată la lansarea, să spunem așa, pachetului de inițiere, au dispărut după. Dar nu este doar România, este pur și simplu un model internațional. Eu cred că valoarea importantă nu a criptomonedelor ar fi a blockchain-ului, care blockchain-ul este deja o tehnologie utilizată complementar cu dezvoltarea serviciilor publice digitale, pentru că îți lasă în acel portofel electronic, să spunem așa, în acel dosar electronic, registru electronic mai bine zis, ledger, o evidență foarte clară a cine accesează datele. De aceea este atractivă și o criptomonedă până la urmă, pentru că este o abordare transparentă. Nu? Dar cu atât mai valoroasă este transpunerea modelului în zona de servicii publice și care au în spate, contrar ce spun mulți, protecția datelor, de fapt. Ea este garantată. În Estonia vedem deja multe modele de acest gen. Doar că eu aș prefera să am această tehnologie, de exemplu, în sănătate, unde pot să văd pe cardul meu de sănătate cine intră, unde intră, ce verifică eu la rândul meu. Adică, pentru acest scop mai măreț aș vedea o asemenea tehnologie. Criptomonedele, până nu vor fi corect reglementate, sunt un joc de pariu. Este România, ca să continui, iată puțin, Cosmin, într-un bloc start pentru
Blockchain sau suntem în urmă sau suntem înainte în implementarea acestor tehnologii? Care este părerea ta? Un prim minus este fix lipsa de legislație. Dintre cei care au avut asemenea inițiative, și aici aș include zona mai mare de tehnologie, nu doar blockchain, dar criptomonede în particular, lipsa unui cadru legal, și România chiar a fost o inițiativă inversă, dacă vreți, în momentul în care BNR-ul a avut o vreme în care spunea nu susținem acest gen de abordări și acest tip de tehnologie, până și-au deschis un incubator care ajută astăzi a face de acest gen, a speriat pe mulți. Ca să asigur un cadru propice, cadrul legal este esențial, pentru că dă stabilitate și siguranță. Și protejează protecția produsului intelectual, nu? Care rezultă de acolo, pe cel care creează și care are capacitatea de a inova. De aceea spuneam că se transferă și în zona de creație tehnologică. Pentru tinerii antreprenori în tehnologie, aici este o mică reținere. România nu are patente puternice și nu are un cadru legal care să protejeze inițiativa privată. Încă. Dar am spus, se creează acest cadru la nivel european și, în general, pe orice am vorbit de tehnologie, prefer o reglementare la un nivel cât mai sus, mai nefragmentat. Da, internetul, tocmai pentru că era acea tehnologie descentralizată, nu este ok să fie gândită nici în sector privat pur și să aibă control o singură companie mare, cum au devenit cele câteva pe care le cunoaștem, dar nici în zona publică, administrației publice. Fiecare se trezească că are o legislație diferită. Dacă aș fi antreprenor astăzi, aș nebuni, pur și simplu, pentru că în zona de tehnologie să jonglezi între toate reglementările, pur și simplu este descurajator. Dar cu toate astea, există suficienți antreprenori dintre tinerii români în zona de IT. Iată, suntem, cred că, un topul european, dacă nu mondial, privind companiile, numărul de companii de IT și cât de mult succes au ele, doar că poate că nu toate sunt înregistrate în România fiscal. Însă, ca și număr de, nu doar de programatori, dar de antreprenori, după cum spuneam, în sector IT, cred că suntem undeva sus. Și majoritatea sunt tineri. Te-aș contrazice puțin. Stăm foarte bine la capitolul programatori și specialiști în zona de IT și suntem foarte apreciați în afară. Mai puțin la antreprenoriat în tehnologie, cei pe care noi știm, da, ai spus bine, companii precum UiPath, de care vorbim de un an și ceva de zile într-una, nu. Sunt români, început în România și totuși succesul a fost în momentul în care s-au lansat pe alte piețe. Și când au atras alte tipuri de investiții, nu cele din România. Și, în general, antreprenorul, mai ales în tehnologie în România, nu are foarte mult succes decât cu capital din afară. Sunt mai multe inițiative, bineînțeles, care susțin runde de investiții, angel investori și tot așa, dar nu excelăm în acest capitol, absolut deloc, absolut deloc. Și da, când zic că stăm bine la partea de programator, să știți că nu mă gândesc niciodată că programatorul român este ieftin la salarii, că aici este de fapt vechea discuție. Nu mai este atât de ieftin, dar este mult mai bine apreciat. Asta văd și la colegii americani și mai prin vestul Europei, care caută diferite echipe și unde vor vrea mai ieftin. Se vor duce către alte piețe, se vor duce către Ucraina, se vor duce către India, dar unde vor și câțiva specialiști vor spune că căutăm 1-2 români în echipă și este flatant puțin să te gândești că menționează un specialist după naționalitate, că ar căuta în particular din România. Ceea ce înseamnă că pentru cei mai tineri care caută să se specializeze în acest domeniu, nu ar trebui să existe nicio secundă. Și măcar nu e vorba de a lua cariera clasică din liceu, mate info, mai departe, automatică sau alte specializări similare, dar și alternativ. Această specializare și orientare către programare, unde eu cred că programarea, chiar dacă nu la un nivel foarte avansat, va deveni cum devine engleza astăzi pe lângă limba română. Adică e acel tip de competență pe care trebuie să o ai, la orice nivel, pentru că așa te vei descurca. Da, chiar nu, mai devreme vorbeam de zona de inteligență artificială, partea de automatizare este cea care va veni cel mai repede peste noi, dincolo de orice altă tehnologie ultra sofisticată. Ori acolo nu vei mai lucra atât la linia de producție sau în spatele unui birou, cât vei gestiona o mașină. Un tip de tehnologie, un tip de software. Deci trebuie să ai capacitatea de a-l gestiona
cât mai bine să înțelegi că altfel nu mai merge doar să ai omul de IT, care este săracul un om la 50, 500, 5000 de angajați, care înainte avea acea funcție, am instalat software-ul, am băgat, l-am scos din prize în cazul utilizator n-a fost înțeles. Nu, este vorba de ceva mult mai sofisticat către ceea ce ne îndreptăm. Și să se țină de glumele care mai circulau într-o vreme pe internet despre viața de zi cu zi a administratorului de sistem, de rețea, care răspunde la diverse apeluri. Când vorbim despre organizația pe care ai fondat-o și vorbim despre interacționarea ei cu tinerii, ne-ai putea spune spre final câteva lucruri pragmatice, acțiuni pe care le-ați făcut în ultima perioadă, lucruri bune și să-i inviți pe tineri pentru următoarele acțiuni? Cred că în prima parte de educație, dar rămâne la educație pentru că fără educație nu se poate. Pandemia ne-a adus într-un fel tristă amintire și multă durere totodată pentru că tocmai nu am reușit să ne continuăm viețile, dar totuși tehnologia a făcut-o suportabilă. Partea de competențe digitale rămâne sus pe lista noastră. Încercăm acum o serie de activități pilot cu seniori, sincer. Am încercat cu pensionari aici în București, a fost mare succes, doar că nu este suficient să facem noi ca organizatori acest lucru, ci să mediem acest lucru alături de tineri. Pentru că și tânărul face parte din acel actor comunitar și care schimbă aceste lucruri și de multe ori el este pilonul la care se va întoarce bunicul într-o zi, dincolo de ce învață în 2 ore alături de noi. Iar apoi o serie de evenimente pe conștientizarea tehnologiei, mai ales, zicem noi, inteligența artificială, asta pentru că toată lumea poate să relaționeze cu acest concept mai mult sau mai puțin abstract, dar din perspectivă etică, din perspectiva drepturilor pe care ți le afectează și mai ales din dorința de a implica în procesele decizionale care urmează acum și care, de fapt, sunt în desfășurare în mai multe instituții. În România este acolo pe val, nu este departe, dar la nivel european și internațional sunt 4 instituții care se bat să reglementeze cumva. Ori este ironic că tinerii sunt absenți cu totul. Într-o cercetare recent făcută, alături de Consiliul Europei, asta am descoperit. Sunt marile companii de tehnologie, sunt micile companii de tehnologie, sunt câteva guverne interesante, dar tinerii, a grup organizat, au fost total absenți. Ce se întâmplă când ești absent? Înseamnă că nici nevoile sau interesele tale nu vor fi reflectate. E valabil, bineînțeles, pentru orice tip de politică publică, dar una care cu siguranță îi va afecta pe tineri, tocmai prin prisma acestui fapt, că ei vor fi primii care vor folosi aceste tehnologii, ei vor fi primii care vor căuta un loc de muncă și care vor întâlni acel sistem mai puțin uman, ar trebui să fie în etalonul prim de implicare. Cred acest lucru, cred că se poate, cred însă că putem face asta și în mod digital, nu doar prin reuniuni fizice. Încercăm însă să le îmbinăm, pentru că până la urmă emoția umană și atașamentul de o temă se creează față în față mai mult decât în online. Și acolo este impactul mai mare. Îți mulțumim pentru prezență în ediția noastră de Generaction Talks. Eu cred că a fost o discuție foarte interesantă pentru privitori și pentru cei care ne și ascultă doar pe platformele de podcast. În încheiere, îi provocăm pe urmăritorii noștri, vă provocăm să fiți mereu parte a generației de acțiune, de aici numele de Generaction, și chiar să ne ridicăm, zic, și fizic, și să ne apucăm de treabă. Să ne apucăm.